Bine ați venit la Gear Maniacs Podcast. Eu sunt tot Tudor și sunt tot mentor la Gear Maniacs Junior. Proaspăt mentor. Da? Tu cine ești? Eu sunt vechi mentor. Și tu? Și eu, pentru cei care încă nu mă cunosc de episodul trecut, eu sunt tot membru în echipa Gear Maniacs. Și e tot Radu, eu sunt Și tot Alex. Exact. Și eu sunt Tudor, pentru cine a întrebat. În episodul de astăzi vom vorbi despre aplicația noastră, adică proiectul nostru de inovare de anul trecut, adică Water Watchers. din sezonul So Much, Water Watchers. De ce trebuie să repezi după mine? Așa. Ideea este că ne simțim foarte datori să vă facem un episod despre cumva journey-ul nostru, cum am programat și cum am realizat această aplicație. Și acum vreau să vă întreb, cum vi s-a părut, pe amândoi vă întreb, cum vi s-a părut să, cum să zic, dificultatea de a ajunge la această idee? Ok, dar înainte să zicem de asta, hai numai să dăm un mic recap ce însemna de fapt Water Watchers, pentru cei care nu Păi știau. nu pot să încă. descriem, dar... Așa? Păi nu, hai să începem cu asta, să știe despre ce e vorba. Ok, pentru cei care nu știu. După cum vedeți, e foarte încăpățânat. Dacă ai idee, Water Watchers este o aplicație în care oamenii pot să încarce poze cu gunoi și aceste zone vor fi marcate pe hartă, pe harta României. Și acele zone, cu cât se încarcă mai multe poze cu gunoi, cu atâta devine mai închisă culoare zona. Și cu cât e mai puțin gunoi sau se încarcă poze cu mai puțin gunoi, atunci devine mai deschisă zona. Adică nu se negrește. Exact. Ideea este că, teoretic, ideea a fost pentru apă, adică să găsești gunoaiele din apă, pentru aia care se duc cu GoPro-uri. Probabil am constat este că în România nu prea ai unde să te duci cu GoPro să faci baie, așa decât în câteva locuri, maxim la bazin. La Ogna Sibiului. La Ogna Sibiului, așa, și atunci ne-am extins și către zona de râuri, ok, nu în apă, dar lângă apă. Ce ai zis? Ai zis că vrei să testezi aplicația? Ah, ce bine, am auzit bine, ok. Să știi că o ai pe App Store, adică chiar poți să o testezi pe App Store. N-ai iPhone sau ceva, n-ai iPad sau ceva, deci nicio problemă, caută pe Google, că pe Google Play nu e încă pus, dar caută pe Google, că o găsești acolo detalii, o să vezi cum funcționează. Ideea aplicației este în felul următor. Un model AI identifică deșeurile dintr-o imagine și oferă un scor de la 1 la 10. 10 însemnând cel mai murdar. Deci înseamnă cea Dezastru. Exact. Dezastru, nu așa. Înseamnă, ok. Din poză se scotă datele GPS și acestea corespund unui județ, care fiecare județ este marcat pe o hartă interactivă direct din aplicație și cu cât este mai mult deșeu într-un județ, cu atât este mai închisă acea zonă. Și se face o medie din toate pozele care au fost încărcate cu coordonate din județul respectiv și se face o medie și de asta, în funcție de media aceea, se alege culoarea shade-ul respectiv, mai deschis sau mai închis. Și cam așa funcționează Water Watchers. Și așa fiecare care încarcă o poză poate să contribuie să dovedească cât de curat sau murdar este un anumit loc pentru a trage un semnal de alarmă oamenilor care se ocupă de curățenia locurilor și de grija naturii. Stai, n-ai înțeles? Adică eu am vrut să zic că aplicația chiar există pe Google, pe App Store, adică chiar te poți uita. Adică nu făceam mișto de tine atunci și chiar ar fi bine să o descarci, zic și eu. Ne-ar ajuta mult. Ne ajută mult, adică am apreciat și noi și ONG-urile cu care colaborăm. Atunci, That's it. Acesta a fost episodul și din ziua respectivă și eu tot Tudor sunt. eu sunt tot Alex Și eu sunt Radu. și ne vedem data viitoare.